Simțiți că popularitatea guvernului pe care îl conduceți a scăzut în ultimele luni? Eu urmăresc inclusiv și sondajele de opinie. Eu înțeleg că susținerea pentru Partidul Acțiune și Solidaritate a scăzut la nivelele precedente înainte de campania electorală și vreau să vă spun că urmăresc aceste sondaje, dar și mai important, eu merg în teritoriu, discut cu oamenii, încerc să înțeleg preocupările lor. Eu înțeleg că este o perioadă de mai multe crize, o perioadă dificilă. Această creștere de prețuri bate pe buzunarul fiecăruia și sunt timpuri dificile, într-adevăr.